Salutare și bine v-am regăsit pe canalul meu! Ce mai faceți, mai prieteni dragi? Vă mulțumesc foarte mult pentru vizionări și pentru like-uri. Și am ales să jucăm astăzi un dropper. Haideți să vedem cum ne descurcăm și vreau să scrieți în comentarii ce jocuri mai vreți să joc. Sunt tare curioasă așa să văd cam ce ați vrea voi să mă joc eu. Haideți să vedem. Yay, am trecut din prima. Bun. Mama! Mama mia! Suntem în tărâmul apelor aici. Facem baie. Stați puțin. Am pierdut. Stați puțin că ai dat și o prietenă de-a mea pe mine. Hei, bună! Bună! Ea este prietena mea, Antonia. Și ea are content de YouTube. O cheamă Katie. Să vă abonați și la ea, vă rog. Numai că... mamă, dar cât de tare e și ce colorat! Super fain aici. Tărâmul trenurilor. Oh my goodness! Să nu... hai măi, am pierdut! Să nu pierd! Să nu pierd! E mai greu decât mă așteptam. Stați puțin. Dar nu înțeleg de ce nu pot. Oare trebuie să iau din poartă? Dar nu înțeleg. Aici nu pot să trec de partea asta. Nu știu ce am. Na, uite, stă acolo, nu. Fix în mijloc și nu pot. Am reușit să trec de asta, dar nu știu, dacă nu o să pot, cred că va trebui să mă trimiteți în altă parte ca să continui video-ul. Hai că mai avea puțin și aici. Poate o să reușesc și scuzați-mă că pierd de atâtea ori. Victorie! Uitați-o și pe Katie, prietena mea. Din prima! Nu pot să cred! Mamma mia, aici cred că avem un tărâm paralel. Nu știu. Nu, gata, știu ce tărâm e din India, din China, de acolo, Japonia. Și tot din prima, deja. Wow! Mamă, cât de fain! Și mergem în tărâmul ăsta. Dar dacă vezi ceva printre ele, ești minune. Ai ochi minune. Dar nu știu ce mi-apare. Aici am problema. Știu! Trebuie să mă duc pe partea aia. Bun. Mă duc pe aici. Mai. Nu, te rog să... Iar am ajuns la un nivel în care mă tot împotmolesc pe aici. Am reușit! Mamă mia, în tărâmul lavelor, vulcanilor. Mamă, suntem pe vulcan, super tare aici. What?
pot să trec de chestia asta? Yay! Victorie! Oh. Trebuie să plec de-apără de aici. Nu vreau să intru la închisoare. Trebuie să scap repede de aici. Clar, trebuie să... Și din prima ați văzut, deci nu o să intru niciodată la închisoare. Yay! Ui! Oh, și de aici trebuie să intru. Nu vreau să mă îmbolnăvesc, nu vreau să mă Yay! Nu o să mă îmbolnăvesc! A venit peste noi. Oh, nu. A fost zila asta. Și am ajuns, uite așa, și la nivelul 22. Boom! Easy! Oh! Stați că trebuie să râd. Deci, efectiv, tărâmăcăinilor! Doamne ferește! Mamă, cât de tare a fost râmul găinilor! Scrieți în comentarii care a fost râmul vostru preferat până acum! Ui! Nu! Da, voi ați văzut că la lasere și la luminii eu mereu mă încurc. Așa că acum o să mă mulțumesc și să... Mi se pare... Am reușit, deși nu știu cum am făcut. Aici se pare că am prins și noi un apus, care se pare că a făcut tot cerul ăsta roz, dar nu mai contează. Haideți să scăpăm. Ce cute! Da. Ce să zic, clasica eu. Eu și pierderea vieții. Nu! Întrebarea mea este dacă aici este imposibil. Hai că poate trec și de pisica asta. Fix pe lângă gură m-am dus. Pol Nord. Ai, sau norilor, nu știu. Scuzați-mă, cred că e norilor. Nivelul 28, mamă. Să vă abonați, vă rog, și la ea, să nu uitați. Oh, nu, trămuceți. Așa-i spun eu. Nu. Pădurile sunt cele mai înfricoșătoare. Trebuia să... Reușesc? Scrieți în comentarii. Nu știu dacă reușesc, sincer, că mi se pare... Am reușit! Stați să aștept și pe Katie, că văd că nu mai apare. A apărut, gata. Bun. Aici a fost ușor. Chiar a fost destul de ușor. Și... Bun. Bun. Nu mai am cuvinte, să știți. De asta mă tot crizez pe aici. Dar nu crizez, așa, sunt... Nu știu ce să zic. Pentru că tot pierd, de asta. Dar sunt sigură că... Sau poate nu o să trec niciodată. Probabil că vom sta aici până mâine. Și dacă stăm aici până mâine...
Ce să zic, nu știu dacă se mai uită cineva la videoclipul ăsta. Cred că se culcă. Nu mai are el chef să se uite. Nu. Ah. Deci, nu. Cocolicșilor, mi-a venit o idee. Haideți să facem partea a doua. Și partea a doua promit că o fac la 50 de like-uri. Promit, da? Deci, vă rog frumos să nu uitați să apăsați pe butonul de Cocolike, pentru că dacă nu apăsați mă supăr pe voi și nu mai fac nici partea a doua. Așa că vă rog frumos să apăsați. Eu mi-am luat la revedere de la voi, așa că ne vedem în episodul următor. Pa, pa!